nou episod. În episodul de astăzi o să jucăm Farming Simulator 2016. Sau Și eu înregistrez. Și înregistrează Bogdan de data. Eu sunt eu. Așa se conduce. Nu este să te să nu... Bă, ho! Că mă ia de pe rând. O să-mi dau jos remorca. Da. Vii tu să faci remorca? Să bași tu Pune-mi undeva mai aproape, bă, pe drumul ăsta. Acum nu ca pre Acum nu ca pre Minecraft vorbim mai mult cu inscriși, așa-i? Deci, acum o să nu vorbim mult, că suntem concentrați. Și să vorbim fiecare cu el. Eu cu el și nu eu cu el. Mă plictisesc. Deja? Poți să intru? Pe ce? Unde să intru? Oh, cred că nu pot. Vreau să intru acolo înăuntru. Nu pot. Oh, Acolo vacile. vacile, cică. Nu. Acolo sunt vaci. Oile, măi! Te rog, mă ajutați să vreau. Să reatașez. Dai numai în spate. Dai numai în spate. Dai numai în Dar spate. nu prea bine controlez. Nu pot să dau de pe opțiuni. Da. Cum să conduc diferit. Poți. Cum? Arată-mi. Stați un pic că oameni, mă împun pe față. Nu mai am nici cum pe ăla. Asta e cu fotoul sau... Așa mai bine pe ăsta. Nu am ajuns până pe foto. De așa stau extrem de rând. No, bun. Mă ajuți? Please. Te rog, mă ajuți să reatașez. Stai că eu nu. Mai mă duc cu prostul ăsta la alt. Tot. Faci tu acolo, te descurci? Da, mă descurc. Nu glumeam. Nu? Dă încă tractorul. Nu pot să te aud. Mă duc să vând greu ăsta. Nu. Dar nu știu mapa, asta e o problemă. Nu-i ca pe ălalaltul, că pot să mărești mapa. Nu. What the fuck? Vreau tir. Oh, bă, că n-ai început bine. Și îți trebuie tir deja. Dar de la care tai lemne. Pe lemne faci fain în Unde să duc greul? Bă, du-te, spală tractorul. Unde? Cum să-ți explic? Vezi Dumnezeu? Nu așteaptă. Ce? Tot în față. Acolo Acolo unde se vede garajele alea. Te duci tu când vinzi ceva.
Mi-a tu dacă vrei. Acolo nu-i benzinăria. Nu. Dar unde mă duc? La mă. Alea două pompe? Da. Nu, asta e de benzinărie. Ce ai făcut? Stai un pic. Ce-am făcut nimic? Ai mai scos. Da, la mine, mami. Sunt două pompe de benzinărie, care lângă pompele alea sau... Ai descoperit? Da, am găsit un strop. Dar nu pot să spăl. Nu, că se spală acum. Hai cu remorcă. Am departe de mine. Acolo. Nu, am greșit. Mă îndrept spre tine, oare? Că a dat automat. Nu. Atunci unde e storage-ul? De acolo? Uite-l, mă, storage-ul. Și după aia pot să merg? Cu remorcă. Da, unde e mai bine să merg? Să vând. Aici. Să mă descarc. Hai, mai încoace. Nu poți veni tu. Că nu mă știu conduce bine. Settings. Mă! Stai mă un pic cu să încerc ceva. Să vedem dacă merge. Ei vrea tu. Nu crezi? Nu. Facem pariu? Fac pariu că nu merge. Trebuie benzină, mă duci tu la benzină. Nu trebuie. Nu merge. Ai umplut-o? E 98%. Ce? N-am du-te cu ea. E bine, mă. Dă să-ți arăt cum e. Dar nu trebuie. Stai la garajele alea așa. Dar n-am spălat asta, că nu știu cum. Hai, mă, mă reatașez. Te urcă pe tine în cur. Da. Cât am primit? 8 minute. Haide! Stai mă că viu acum, stai mă să parchez mașina. Nu parchez nimic. Dă-i. Thank you. Îți arăt unde e ăla de să duci. Să bag benzină? Să bag benzină? Nu. Uite, pot să aleg aici. Unde să mă duc? Sebi! Unde să mă duc? Oi bă, hai că te arăt eu. Nu vreau să conduc. No. Ia prea mulți bani. Și nici nu-i departe. Aici? La moră? Da. Mă! De ce nu zici așa? Eu acum nu conduc, oameni buni. Îmi conduce el. Ce faci? Îl parchez mai bine.
Să fie loc pentru mai multe. Oameni buni, m-a săturat să conduc. De ce? What? De ce? Iar te scos. Da. Cum se numește? 8 pe 5 like? Ce? Așa mă cheamă. Nu știu. Da, uite cum ți-am parcat-o. Bine. Îți place? Ca să fie loc și pentru altele. Ce bine. Bogdan are chiar de bună. Bogdan are chiar de bună. Statics. Hai, mă. Cât în nasul? 12, 5, 4. Fix că nu te așteptai. Bogdane! Bă, te scos. Nu, please, nu. Dar întreabă și mie mașină. Nu de Nu. Dar vreau numai să mă plimb. Eu cumpăr. Nu cumpăr că nici să nu puteai să o omor. Îl vând și cumpăr un de ăsta. Ce? Câți bani avem? Nu pot să-l cumpăr. Hai că mai du-te împotrivi de să-și facem. Sebi, Să nu mai devin pe scop. Sebi, nu știu că pot să dau asta jos. Asta. Da, știu. Pot să cumpăr al de la. Nu. Bine, îți dau și ție o treabă. Ce? Cumpăr ceva și merg până la magazin să-l iau. Bine. Nu zic o remorcă. Și nici nu știu măcar unde e magazinul. Mi-ai dat o idee. Ce? Unde e magazinul, mă? Uite, tată, întreabă mapa. Unde-i? Unde-i? Caut niște remorci. Nu! Nu remorci. Nu! Un tether. Ce e ăla? Du-te cu Gloria. Poți să dau jos ăsta de la Glorie? Dă-l, te rog. încă. Da, unde e? Magazinul. Stai să vedem că nici eu nu prea este. Acolo jos. Ăsta? Da. Unde Ne-a era dat- galben? Da. Acolo. Du-te. Dar pot să pun să... Nu. Nu pot. Te duci tu. Măcar atâta. Ok, mă duc eu. Mamă, vezi? Mă pierd pe mapă. Baia! Nu scap de tine pentru o anumită. Dar tu, unde e Jo?
La dracu. Nu, că mașina asta... Cât ai filmat? 15 minute. Și cam atât, lume, că acest episod. O să revenim cu unul, dar cât de curând. Eu am fost Bogdan, el a fost Sebi. La revedere!